Salut, prieteni! Elizabeth Báthory, considerată de mulți drept cea mai gravă femeie ucigașă în serie din lume. Legenda spune că s-a scăldat în sângele a cel puțin 650 de fete servitoare, pe care le-a torturat și ucis. Videoclipul acesta este o recomandare de la un membru din comunitatea noastră. Aceasta este legenda ei. Elizabeth Báthory, mai cunoscută în lumea occidentală ca Elizabeta, s-a născut în 1560, într-una dintre cele mai puternice familii protestatante din Ungaria la acea vreme. A fost fiica baronului George Báthory și a baronesei Anna Báthory, care au fost ambii Báthory prin naștere. Posibil ca rezultat al consangvinizării în cadrul familiei sale. Se spune că de la o vârstă fragedă, Elizabeta a suferit de convulsii, pierderea controlului și accese de furie. În copilărie ea a asistat la pedepsele brutale date de ofițerii familiei sale pe moșile lor. O anecdotă descrie un țigan acuzat de furt, care a fost cusut în burta unui cal pe moarte și lăsat să moară. Arborele ei genealogic a inclus cu siguranță și unele rude tulburate. Unul dintre unchii ei i-a învățat satanismul și a aflat despre sadomasochism de la mătușa ei. Elizabeta s-a căsătorit de la vârsta de 15 ani cu contele Ferenc Nadasti, un soldat care avea să conducă armatele Ungariei împotriva forțelor otomane care amenințau Europa Centrală. După căsătorie, contesa a devenit amanta moșiei Nadasti, unde cuplul și-a câștigat reputația de stăpâni aspri. Bazându-se pe propria ei cruzime, se crede că Ferenc i-a arătat câteva dintre propriile sale căi de a-și pedepsi slujitorii. După 10 ani, Elizabeta a născut 3 fiice și un fiu. Deși contele a participat la activitățile de tortură ale soției sale, nu a fost până la moartea soțului ei, la începutul anilor 1600, ca adevărul rău al lui Elizabeth să fie ajuns la îndeplinire. În cele din urmă s-a mutat într-unul din castelele ei, în nord-vestul Ungariei, acum Slovacia. Și a început să se înconjoare cu o cohortă de servitori pentru a o ajuta cu practicile de tortură. Legenda spune că într-o zi o fată însoțită i-a periat părul lui Elizabeth, atunci când i-a atras accidental prea tare și i-a rupt o bucată din părul ei. Contesa a izbunit în furie, sărind în sus și lovind-o pe fată. Lovitura a fost atât de grea, încât a făcut-o pe fată să sângereze și o parte din sângele ei a fost lăsat pe mâna lui Elizabeth. Mai târziu în acea noapte, Elizabeth a observat că pielea de pe mâna ei, unde a picat sângele, a mai întinerit. Acest lucru i-a dat ideea că dacă o cantitate atât de mică de sânge ar putea face mâna să pară atât de tânără, atunci mai mult ar putea restabili tinerețea întregului ei corp. Se spune că atunci a început nebunia lui Elizabeth, a început să se scalde în sângele fetelor virgine. Femeile tinere au început să dispară din satele din apropiere și de departe, precum și a copiilor. Fetele nefericite au fost ademenite la castel cu perspectiva că vor găsi de lucru acolo, dar nu au mai fost văzute niciodată. Când au ajuns, au fost închise într-o pivniță, în timp ce așteptau tortura. Elizabeth a efectuat ea însă și o mare parte din tortură, bătând adesea fetele până la moarte. Uneori îi cosea gura unei fete, o forța să-și mănânce propria carne sau să-și ardă organele genitale. Când era prea bolnavă ca să se dea jos din pat, ca să-i bată, Elizabeth le ordona servitorilor ei să aducă o fată în apartamentul ei, unde le mușca fețele și umerii. În alte cazuri, ea ar lipi ace sub vârful degetelor fetei, înainte de a tăia degetele celor care au încercat să le scoată. Curând, Elizabeth a început să rămână fără femei tinere, pentru că fie le luase deja, fie sătenii începuseră să-și ascundă fiicele de teamă că le va lua. Atunci contesa a început să recurgă la fete nobile, o decizie care ar putea duce în cele din urmă la moartea ei. După uciderea unei fete nobile în 1609, pe care Elizabeth a încercat să o pună în scenă ca sinucidere, autoritățile au decis în cele din urmă să acționeze. În timpul unui rai de noapte, oficialii au căutat castelul și au descoperit cadavrele fetelor tinere.
unora le lipseau brațele și ochii. Un cadavru era în șemineu, încă nu a ars complet. Elizabeth a fost dusă la judecată și mulți au depus mărturie împotriva ei, inclusiv slujitorii ei, precum și supraviețuitorii. Unul dintre servitori a spus că fetele au fost legate și bătute până la moarte, până când întregul lor corp a fost negru ca cărbunele și pielea lor bătută și sfâșiată. O fată a suferit 200 de lovituri înainte de a muri. Un alt servitor a recunoscut că a luat foc roșu fierbinte și le-a împins în gura unei fete. Ea a spus că și-a pus degetele în gura altuia și a tras până când părțile s-au deschis. În cele din urmă, după ce a auzit de nenumărate mărturii îngrozitoare de activități care au mers în spatele zidurilor castelului, Elizabeth și slujitorii ei au fost condamnați la 80 de capete de acuzare de crimă. Deși probele au arătat că mai mult de 650 de femei au fost ucise în total, slujitorii ei au fost condamnați la moarte, dar Elizabeth a fost închisă pe viață, într-o cameră din propriul castel. Elizabeth a trăit timp de 3 ani și jumătate înainte de a fi găsită moartă culcată cu fața în jos pe podea. După moartea ei, contesa Elizabeth Báthory a intrat în istorie ca una dintre cele mai rele femei care au umblat vreodată pe planetă. Vă mulțumesc tuturor pentru vizionare, mulțumesc membrilor pentru că s-au alăturat și susțin canalul.